Salve dudes! Fie că sunteți amatori sau profesioniști, din kitul vostru nu ar trebui niciodată să lipsească un 85 de mm. Fie că e 1.4 sau 1.8, un 85 de mm este lentila aia perfectă pentru portrete, oferă o compresie frumoasă și de asemenea o separare excelentă, oferind efectul ăla de pop 3D, de 3D pop, cum îi se spune. De asta este și focala mea preferată. Am aici noua lentilă de la Sirui, Aurora 85 de mm 1.4 și lentila asta se deosebește față de celelalte pentru că are o dimensiune foarte redusă, ținând cont că este un 85 de mm și pe lângă chestia asta vine cu prețul excelent de doar 499 de euro. Pentru prețul ăsta Sirui a inclus de toate și lentila vine în această gentuță groasă, ca să o protejeze, putem să o stocăm aici, putem să punem gentuța agățată de un backpack sau, de ce nu, la curea. Pe lângă lentilă, înăuntru gentuței, mai avem și un parasolar ce are și un inel de cauciuc. Inel ce ne oferă un picuț de grip atunci când vrem să o dăm jos sau să-l montăm. Acum hai să vorbim un picuț despre lentila asta, pentru că din punctul meu de vedere le are pe toate și aș vrea ca toate să includă opțiunile pe care asta le are. Și o să încep din prima cu build quality-ul. Este o construcție metalică completă, chiar și inelul de autofocus este din metal, nu este de cauciuc. Mai am astfel de lentile, tot așa cu inel de metal. Cele de cauciuc acumulează urme de uzură mult mai ușor și de asemenea de la căldură își pot schimba forma, uneori chiar se pot lărgi o leacă, pe când astea am descoperit că tot timpul arată la fel de bine. Inelul de autofocus nu este singurul pe care îl are, aici jos mai avem și inelul de apertură, care merge mână în mână cu switch-ul din dreapta, care face ca inelul de apertură să fie clicuibil sau declicuibil. De obicei în fotografie se folosește clicul pentru a avea un feedback atât auditiv cât și puțin tactil la apertura în care ești, iar pentru situațiile în care tragi video, îi dăm pe off și atunci obținem o trecere cremoasă, fină a expunerii și a planului de focus, să nu se vadă așa trang în video. În partea cealaltă a lentilei avem aici un switch de AF spre MF, adică autofocus la manual focus și invers, foarte util pentru videografi, iar aici deasupra mai avem un buton AL, un buton customizabil pe care tu îl poți seta să facă ce vrei. În pachet cu lentila am mai primit și două filtre, unul UV și unul Pro Mist. UV pentru că e păcat să zgâriem. Elementul frontal al lentilei este atât de frumos și este atât de mare și ușor de zgâriat, așa că filtrul ăsta o să ne asigure o protecție continuă și de asemenea un filtru Pro Mist pentru imaginile alea în care lumina are un pic de halo și se vede un picuț mai mult. De asemenea softează și pielea. Bine, softează cam tot, dar în principal îl folosești pentru a softea o leacă pielea. Chiar în momentul de față filmez cu un astfel de filtru Pro Mist, pentru că de obicei eu nu am pielea chiar atât de fină. Acum că ați văzut introducerea lentilei, hai să o testăm un picuț. Pe lângă calitate, care este garantată cu această lentilă, pentru mine cel mai important lucru este autofocusul. Pentru că sunt videograf, mereu folosesc autofocusul și nu am nevoie să facă un hunting sau să vâneze un subiect sau să pulseze de asemenea. Și mi-era frică de treaba asta. Se poate vedea în cadrul ăsta. Am testat-o la 1.4, nu vă imaginați că e peste 1.4, la minim posibil. 1.4, bă! Și m-a ținut în cadru. Am dat setările la Sony A7 IV să fie toate responsive pe partea de autofocus, deci totul maxim responsive. 1.4 și m-a ținut în cadru, n-a făcut niciun fel de pulsare pe fundal, cum ieșeam și intram, imediat mă lua, deci mă detecta instant, iar motorul nu avea niciun fel de obiecție sau ceva stuttering sau ceva de genul ăsta. Se poate vedea clar cum pur și simplu mă lua direct. Pe mine m-a uimit chestia asta. Dacă făcea chestia asta la un 2.8, înțelegeam, dar la 1.4, like, wow! Și apropo de 1.4, am tras niște cadre miștoace, am găsit bărcile astea, am focalizat pe una din mijloc, tocmai ca să avem și foreground și background, ambele blurate, să văd dacă pot să izolez estetic un subiect. Și ce să vezi? Barca răsare din mijloc și datorită compresiei de 85 de mm face ca bărcile din depărtare să fie mai aproape de astea. Astfel obținem o imagine super interesantă. Și că toți suntem la categoria de efecte, uite cum arată un lens flare cu această lentilă. Am tras direct în soare, eram foarte curios să văd dacă este una din acele lentile care umple cadrul cu lens flare-ul și nu este. Este un lens flare modic spre mic, foarte fin, așa că nu-ți strică imaginea. Se pot vedea elementele individuale, o coloristică foarte interesantă, nu e monocrom și de asemenea fade pe margini. Treaba asta cu fade-ul pe margini nu știu exact cum să o explic, pur și simplu nu se opresc sharp, dur liniile, conturul lens flare-ului se opresc așa finuț, astfel încât dacă ai un lens flare pe o persoană,
nu-i vine urât. Și pentru că aveam soarele ăsta atât de frumos, am zis hai să testez lentila pentru aberațiile cromatice. Așa că am dat fix ce trebuie. Un soare puternic și niște catarge albe unde clar se poate observa dacă are sau nu aberații cromatice. Și ce observăm aici este că lentila controlează foarte frumos aceste aberații cromatice, astfel încât nu le putem observa. Atât de minime sunt. Sunt foarte fericit pentru aspectul ăsta, pentru că de multe ori aici în Spania șutez chestii albe precum clădiri sau alte lucruri, chiar și rochii de mireasă, în plin soare. Și aici soarele este foarte puternic. Și chestia asta cu aberațiile cromatice pentru mine este foarte importantă și sunt foarte fericit că le are atât de minime încât nu sunt observabile. Pe partea de fotografie, bineînțeles, lucrurile stau la fel, se descurcă minunat, avem un autofocus snappy, instant și o randare a culorilor excelentă, iar dimensiunea asta redusă pe care lentila o are face ca utilizarea ei să nu fie opacoste. Poate fi luată cam în orice geantă. Mai avem un 85 și ăla e cam bulbucat, așa ca mare. Se vede că e mai mare decât camera, pe când nu și ăsta. Aurora se încadrează perfect în limitele camerei și pentru asta o ador. Asta este prima lentilă pentru full frame cu autofocus de la Sirui și mi se pare că le-a ieșit excelent. Sunt tare curios să vedem ce alte lansări vor fi pentru anul 2025 de la Sirui, dar până atunci, dacă sunteți curioși de Aurora și vreți să aflați mai multe, am pus un link în descriere. Iar până data viitoare, v-am salutat. Numai bine! Pa, pa!